anunțăm apariția în curând la Siona Editura a 3 noi titluri. Volumul de poezie Amintiri cu Dumnezeu, scris de autoarea noastră, doamna Bileana Vlădușel, volum care se află în prezent în tipar, iar fragmente din acest volum pot fi citite în secțiunea avanpremieră de pe site-ul sionaeditura.com. Volumul de poezie Surâsul ultimelor veri, scris de doamna Florina Pâncotan, volum care se află de asemenea în tipar și de asemenea fragmente din el vor fi disponibile în aceeași secțiune avanpremieră de pe site-ul sionaeditura.com. Copertele ambelor volume poartă amprenta distinctă a doamnei Sandra Segal. În ordinea cronologică a aparițiilor, vă anunțăm volumul de povestiri Fântâna Părăsită, scris de doamna Cristina Ardelean. Volumul se află în stadiu final de lucru, înainte de tipar. Îl vom anunța și, de asemenea, vom pune fragmente din el pe secțiunea avanpremieră a site-ului sionoeditura.com. Suntem Siono, sunt Radu Prodan și urmăriți emisiunea noastră Față în Față. În prima parte a emisiunii noastre vom răspunde la câteva întrebări care ne-au parvenit la redacție și cu această ocazie îi rog pe cei care ne pun întrebări să le pună aici pe canalul de YouTube, astfel încât să le vadă toată lumea, deoarece dacă sunt mai mulți interesați, să nu se dubleze întrebările trimise prin e-mail. Vom analiza apoi un text care ne-a fost trimis la redacție, text preluat de pe pagina unei edituri, care merită o analiză măcar pentru faptul că ne-am distrat copios citindu-l și ne pare rău să vă privăm de o asemenea ocazie. Editura există, o cunoaștem și ce e mai rău, publică. În ultima parte a emisiunii vă vom prezenta un caz care din punctul nostru de vedere este simptomatic și dă în bună măsură o imagine necosmetizată a ceea ce se întâmplă în domeniul literar românesc contemporan. Caz pe care, în urma unor investigații rapide, îl suspectăm că ar putea să ducă până în zona penalului, din informațiile pe care le avem. Nu avem însă dovezi clare, dar le vom avea. Și când le vom avea, vi le vom prezenta. Ca o paranteză, vă aduceți aminte că în episodul trecut am discutat despre faptul că există edituri care cer bani pentru obținerea ISBN-ului. Am primit la redacție confirmarea faptului că una din editurile pe care le cunoaștem foarte bine cere 100 de lei pentru ISBN. Dar nu cere oricui. Dacă autorul are oarecare influență în găștile care fac legea în domeniul literar, nu îi se cer bani. Dacă autorul este debutant sau nu are relații acolo unde trebuie, îi se cer 100 de lei. Nu vrem să mai dezvoltăm subiectul, întrucât am discutat deja despre el, dar concluzia este, dacă vi se cer bani pentru ISBN, fugiți mâncând pământul. Am primit la redacție o întrebare foarte interesantă din partea unei doamne. Ce este mai avantajos pentru autor?
Distribuția online sau distribuția în librării? Distribuția în online nu este distribuție. Pe internet, linkurile se propagă conform unui algoritm care presupune o formulă de indexare, este vorba de preluarea de către diverse site-uri a linkurilor respective, dar nu e distribuție. Distribuție de carte înseamnă pachete cu cărți, un anumit număr de cărți, urcat în mașină și transportat spre o destinație, în cazul nostru librăriile fizice. În online nu se face distribuție. De exemplu, noi ne găsim cărți pe o multitudine de site-uri care vând începând de la carte până la, nu știu, scutece pentru bebeluși, dar noi nu avem contract cu respectivele librării online. O distribuție presupune un stoc, presupune obiectul fizic care este trimis la librăria respectivă. Faptul că site-urile preiau link-uri unele de la altele, aia nu e distribuție, este pur și simplu modul în care funcționează internetul. Nu se pune problema avantajului pentru autor. A avea o carte sub forma unei aglomerări de pixeli pe mai multe site-uri nu reprezintă niciun avantaj. Pentru că, în definitiv, de ce scriu autorii? Autorii scriu pentru a ajunge la public. Iar a ajunge la public nu înseamnă să transformi cartea într-o marfă de supermarket și să o vinzi ca și cum ai putea să comanzi o ciorbă pe care să ți-o livreze băiatul ăla pe bicicletă. Cartea nu e o ciorbă. Cartea este încă un obiect fizic format din foi tipărite care se citește într-o formă sau alta. Trebuie să clarificăm un lucru aici. Online-ul nu este un lucru rău, dar nu reprezintă o soluție. Online-ul reprezintă o variantă pentru cei care, din diverse motive, nu pot să ajungă la librării sau nu pot să-și cumpere cartea fizic din vari motive. E un fapt cunoscut că în perioada virusului care circula pe stradă cu program de la 8 seara la 5 dimineața, care sărea pe noi de pe garduri sau intra pe sub ușă prin gaura cheii, comerțul online a avut un reviriment de mult peste 100%. De ce? Pentru că, mă rog, lumea era speriată, lumea era închisă în casă, se închideau voluntar în casă și așa mai departe. Dar aia a fost o perioadă, într-adevăr, s-a propagat cam peste tot. Diferența este însă că, în timp ce în celelalte țări din Europa librăriile sunt pline, în timp ce în celelalte țări din Europa există standuri cu cărți, până și la tarabele de Crăciun, la târgurile de Crăciun. În România, la târgurile de Crăciun, lumea se înghesuie la tarabele cu mici cârnați, fasole și vin, mai mult sau mai puțin fiert. Este o realitate faptul că numărul de cititori a scăzut. Și pe undeva nu e normal, dar era firesc să se întâmple așa. La ora actuală, cei mai mulți oameni preferă să se așeze în fața televizorului și să urmărească
ore întregi diferite gunoaie, cum ar fi, nu știu, secretul sărmăluțelor de pește sau nu știu care șef, acum se spune șef, nu bucătar, nu știu care șef cu o figură de infractor și tatuaje de zici că a petrecut cel puțin 200 de ani în pușcărie, cu o barbă cât se poate de neagră, oferă sfaturi despre cum să faci mâncare. Dar e mult mai ușor așa, pentru că noi așa, urmărind televizorul, nu te solicită cognitiv. Să citești o carte te cam solicită. Ori în momentul în care tu ți-ai pierdut exercițiul mental, în momentul în care mintea ta nu mai dispune de mușchii necesari pentru a se pune în mișcare, e normal să privești cititul ca pe o activitate inutilă care nu-ți aduce absolut nimic. Realitatea tristă este că România stă cel mai prost la capitolul număr de cititori raportat la numărul total al populației, dar nu trebuie să ne mire chestia asta. România stă cel mai prost din foarte multe puncte de vedere. Diferența însă față de orice altceva este faptul că un popor care nu citește este un popor incult, iar lipsa de cultură duce la scăderea capacităților cognitive, la scăderea capacităților de comunicare, duce la pauză mentală. Pe de altă parte, argumentul conform căruia nu citesc pentru că nu mai am timp e ridicol, e absurd. Nu există nu mai am timp. Ziua are tot 24 de ore. Nu s-a modificat. Poate cu câteva milisecunde în urma diverselor cutremure. Dar în principiu are 24 de ore. Să spui că nu ai timp să citești? Păi nu ai timp, într-adevăr, pentru că în momentul în care tu pierzi vremea lipit de ecranul televizorului, urmărind cum nu știu ce politician își bate nevasta cu coada de lopată, sau urmărind diverse scandaluri, urmărind diverse lucruri din astea care țin mai curând de marginea societății, nu mai ai timp să citești. Dar chestia asta vine cu un preț. Și vine cu un preț mare. Vine cu prețul încetării activităților cognitive. Un popor care nu citește este un popor prost. Nu contează că există un anumit număr de indivizi a căror inteligență este undeva peste medie în cadrul poporului respectiv. Un postulat din sociologie, care este foarte adevărat, spune că inteligența unei mulțimi este dată de cel mai mic coeficient de inteligență din mulțimea respectivă. Nu de medie, cel mai mic coeficient. Și dacă te uiți un pic în jur, poți să-ți dai seama de adevărul postulatului respectiv. Indivizii care au un grad de cultură mai ridicat, respectiv care au o inteligență mai ridicată, sunt raportat la numărul total al populației foarte puțini. Și preferă să se dea la fund, preferă să se închidă în micul lor cerc pentru a nu avea contact cu ceilalți. Și e perfect explicabil, pentru că nimeni nu vrea să aibă contact cu iliterați, nimeni nu vrea să aibă contact cu oameni pentru care Jack London reprezintă o stradă din București. Fenomenul e mult mai grav decât se pare, având în vedere că adolescenții români în proporție de 60% sunt analfabeti funcțional. 60%. Și vorbim aici de statistica
Ministerului Învățământului. Nu vorbim de o statistică făcută pe genunchi. Ori având în vedere că e vorba de Ministerul Învățământului, putem liniștiți să suspectăm faptul că acel 60% este mult mai mare. Și proporția de tineri analfabeți funcțional este dată de faptul că nu mai citesc. Cum treci granița României înspre vest, lumea e preocupată de lectură, lumea cumpără cărți, lumea citește. În România lumea e mai preocupată ba de politică, ba de sărmăluțele de pește, ba de promoții de la medicamente, ba de scandalurile cu tot felul de drogați și de inadaptați și de demenți. Lumea e preocupată de orice altceva în afară de cultură. Am făcut această digresiune pentru a sublinia importanța obiectului carte și pentru a o plasa în contextul acelui lanț care înseamnă autor, editură, librărie, cititor. Un lanț care nu se poate rupe. Indiferent cât ar încerca unii să o facă, chiar dacă în România la ora actuală unii neagă importanța și utilitatea librăriilor ca instituții de cultură, per total, per ansamblu, librăriile vor rămâne acele instituții care există în diverse forme încă din antichitate și de care cititorul nu se poate lipsi. Și nu doar cititorul, nici autorul. Și referitor la întrebarea dumneavoastră, ce e mai avantajos pentru un autor? Distribuția în librării sau distribuția online? Depinde pentru ce scrieți. Doriți să ajungă cartea dumneavoastră la public? Doriți să existe o răspândire pe un areal întreg a cărții dumneavoastră fizice? Atunci e clar că pentru dumneavoastră distribuția în librării este mult mai avantajoasă și nu mult mai avantajoasă, este singura avantajoasă. Dacă scrieți doar pentru distribuție online, la fel de bine ați putea să luați manuscrisul în format Word, să-l puneți pe internet, să fie accesibil for free, gratuit, oricui, iar lumea să-l citească. Dumneavoastră nu vă alegeți cu nimic, cartea dumneavoastră va exista sub forma unui morman de pixeli și cam atât. Faptul că se cumpără cărți în online nu ar trebui să fie definitoriu pentru ceea ce înseamnă literatură. Online-ul, după cum am mai spus, nu e o soluție. Online-ul e un adjuvant. Online-ul este, față de distribuția în librăriile fizice, ca în reclamele acelea din televizor în care vi se spune că dacă luați un antibiotic, trebuie să luați și un medicament pentru flora intestinală. Mă rog, nu comentăm motivele pentru care spun ei asta, ne rezumăm la subiect. Deci, online-ul pentru carte este pastila pentru flora intestinală, cu tot ce presupune asta. Librăriile sunt esențiale în acest lanț de promovare a culturii. Iar dacă statul român nu promovează cultura, pentru că nu o promovează, rămâne în sarcina autorilor și a editorilor să o facă, atâta cât pot. Dar dacă și autorii și editorii vor renunța la popularizarea cărții prin metodele tradiționale care în alte țări funcționează,
În momentul ăla, cultura în România, și așa la un nivel catastrofal, se va duce undeva sub zero. Și când cultura coboară sub zero, poporul respectiv coboară sub zero și el. Și tot ceea ce va urma va fi un bine meritat dezavantaj, va fi o bine meritată consecință, pentru că nu e așa, un popor care e prost poate fi condus foarte ușor, doar prin internet și prin televizor. Nu avem un răspuns pentru dumneavoastră, așa cum probabil așteptați. Răspunsul depinde de dumneavoastră, ca autor. Pentru ce scrieți? Scrieți să ajungă cartea la public? Da sau nu? Iar răspunsul vi-l puteți da singură. O altă întrebare foarte interesantă care ne-a fost pusă de un domn este cum se plătește și cum se impozitează dreptul de autor. În primul rând, dreptul de autor este reglementat, existența dreptului de autor e reglementată prin lege. Dreptul de autor se trece în contract ca și cuantum procentual din prețul de raft al cărții. Există pe internet legea respectivă, dacă doriți puteți să o căutați. Legat de impozitare, aici sunt câteva lucruri de spus. Dreptul de autor este venit. Orice venit se impozitează. De ce? Nu știm nici noi, pentru că nu pare corect faptul că tu ai muncit pentru ceva, vine statul și spune dăm partea mea. Păi partea ta pentru ce? Că tu n-ai făcut nimic pentru mine. Da, în fine, astea sunt alte discuții. Impozitarea dreptului de autor se poate face în două moduri. Fie de către autor direct, completând declarația 400 și ceva, țin de contabilitate treaba asta, deci puteți să o căutați la fel pe internet, completând declarația nu știu care către ANAF, da? Pe venituri individuale, pe persoană fizică, sau poate fi plătit de către editură prin reținere la sursă. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că modalitatea de impozitare a dreptului de autor trebuie trecută în contract. Este obligatoriu să fie o clauză contractuală. Și am să vă explic de ce. Editura poate să vă spună, noi nu vă plătim impozitul, vi-l plătiți dumneavoastră. Să presupunem că negociați cu editura un drept de autor de 20%. Impozitul pentru dreptul de autor este, cred, 16%, dacă țin bine minte, dar la fel, o să găsiți pe internet lucrurile astea. În momentul în care editura vă spune că dumneavoastră trebuie să plătiți impozitul pe dreptul de autor, dumneavoastră trebuie să primiți pe lângă cei 20% și cuantumul procentual al impozitului datorat statului pe venitul respectiv. Altminteri, veți plăti impozitul din cei 20% și ca atare dreptul dumneavoastră de autor negociat se va reduce cu valoarea impozitului, ceea ce e absolut imoral. Nu e ilegal, dar e imoral. Însă, la ora asta, cine mai face diferența? Cea mai normală modalitate de a se achita impozitul pe dreptul de autor este ca acesta să fie reținut la sursă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că editura vă remite dumneavoastră suma respectivă ce vi se cuvine ca drept de autor și plătește ea însăși impozitul dumneavoastră direct la ANAF, ceea ce pe dumneavoastră vă scutește de completarea de formulare, vă scutește de vizitele ulterioare ale ANAF-ului care zice unde sunt banii mei,
și amenziile sunt mari, să știți, deci chiar nu merită să riscați. Așa că în momentul în care încheiați un contract de editare, fiți foarte atenți la modul în care editura abordează plata impozitului. Nu vă lăsați înșelați. Dacă editura vă spune dumneavoastră trebuie să vă plătiți impozitul, editura trebuie să vă dea pe lângă dreptul de autor și suma pentru plata impozitului. Altfel vi se diminuează veniturile și nu e corect nici din punct de vedere legal, nici din punct de vedere moral. Cel mai bine este să întrebați editura de la bun început cum procedează în situația asta și să insistați ca impozitul să fie reținut la sursă. Dacă editura vă publică cartea, cu siguranță editura are și resurse pentru a vă plăti impozitul. O altă întrebare pe care am primit-o la redacție și e de asemenea foarte interesantă este: din ce este format prețul unei cărți? Presupunem că este vorba de prețul de raft al unei cărți, de raft de librărie. I-am răspuns domnului respectiv pe e-mail, dar cum răspunsul este unul foarte complex și timpul nu prea ne permite să îl abordăm în emisiunea de astăzi, o să o facem în emisiunea viitoare. În emisiunea viitoare vom detalia, vom defalca prețul unei cărți pe componente, inclusiv ceea ce presupune operațiunile de editare, publicare, distribuție și așa mai departe. Deci o să ne iertați că nu o facem acum, dar nu avem timpul necesar pentru asta. O să mai luăm o întrebare care ne-a fost de asemenea trimisă la redacție. De ce se publică atât de multe traduceri din autori străini? Cine are un avantaj din asta? Răspunsul pe scurt este: e mult mai ușor să publici o traducere a unei cărți deja vândute, care beneficiază deja de marketing, să te folosești de marketingul existent pentru a promova, nu-i așa, cartea respectivă. Pe de altă parte, fenomenul ține cumva și de un anumit mental colectiv, de o anumită particularitate a mentalului colectiv din România, conform căruia, dacă de exemplu Dan Brown, știți cine e Dan Brown? Tipul ăla cu aberațiile lui despre Isus, care cu Magdalena de-a dat el peste cap și Biserica Catolică. Dacă Dan Brown ar veni, de pildă, e un exemplu arbitrar, să-și lanseze o carte în România cu autografe și tot tacâmul, probabil s-ar întinde coada de la aeroportul Băneasa până la Piața Unirii. În cazul unui autor român, lucrurile nu stau deloc așa. Un autor român, dacă adună 40 de persoane, 50, e un eveniment. Și asta e o realitate statistică pe care noi am observat-o de-a lungul anilor. Autorii români nu adună public. Autorii străini adună public. De ce? Poate pentru că lumea crede că ce e străin e bun, ce e românesc e prost. E un răspuns foarte complex. Probabil că vom invita la un moment dat în studio un sociolog pentru a ne lămuri asupra acestor aspecte într-un limbaj pe care să-l putem înțelege și noi. Dar avantajul este al editurii până la urmă, pentru că nu mai trebuie să bagi bani în promovare, nu mai trebuie să te agiți, te folosești de promovarea existentă pentru autorii străini și cu asta basta. Dacă lumea știe cartea de la ea de acasă, va veni și o va cumpăra de aici și lucrurile vor merge mult mai ușor. Că nu se publică așa cum ar trebui și că nu se promovează așa cum ar trebui autori străini, e o realitate, români, pardon, e o realitate. E o realitate care datează din vremuri străvechi, probabil de acum 50 de ani,
când tot ce era străin însemna ciorapi de nylon și săpunul Rexona, iar ce era românesc însemna, mă rog, nimic. Da, cei de vârsta noastră știu foarte bine despre ce vorbesc. Nu negăm că există autori români care rup gura târgului atunci când publică, dar acei autori sunt foarte puțini raportat la numărul total care există la ora actuală și sunt ori diversi politicieni cu relații unde trebuie, ori diversi eterni candidați la Premiul Nobel pentru Literatură, eterni și fără speranță, aș spune, ori diversi indivizi care au făcut pușcărie pentru diverse motive. Deci, cumva trebuie să fii foarte popular în România pentru a fi promovat așa cum trebuie, iar popularitatea înseamnă să ai relații sau să fi făcut pușcărie, dar dacă ai făcut pușcărie înseamnă că ai relații, pentru că la ora actuală lumea bună din România, și când spun lumea bună, spun lumea bună din România nu își are locul dacă n-a făcut și un pic de pușcărie sau dacă n-are măcar un dosar penal acolo. Ăștia vând pentru că lumea e fascinată de ei. Faptul că îi se cumpără cărțile și nu se citesc nici nu mai contează. Sunt o grămadă de situații enorm de multe pe care noi le-am studiat, în care o anumită carte scrisă de un anumit personaj mai mult sau mai puțin dubios, poate chiar acuzat de plagiat, o anumită carte este cumpărată și pleznită în raftul de acasă, uitată, acoperită de praf. E cumpărată pentru că autorul e la modă. E ca și cum ți-ai cumpăra o pereche de... nu o pereche de ca și cum ți-ai cumpăra o rochie pentru că aia se poartă în momentul respectiv. Asta nu înseamnă cultură. Asta înseamnă... nu înseamnă nici măcar subcultură. Asta înseamnă altceva. Am văzut chestia asta la grădina zoologică. Nu știu, oare e bine să spun asta? Am văzut asta la grădina zoologică în cușca maimuțelor. Când li se arunca ceva sclipitor, săreau toate pe ei, obiectul respectiv, și se strângeau de gât încercând să pună mâna pe el. Cred că a fost o greșeală să spun asta, nu-i așa? Nu-i nimic, acum o să o spunem pentru că e o realitate și nu o putem nega și nu putem să fim jigniți de chestia asta, pentru că e o realitate conform căreia trăim în momentul de față. Și decât să ne simțim jigniți, mai bine să punem mâna să mai citim o carte. Vom înțelege atunci că de fapt nu e o jignire. Este ceva care se vrea a fi un imbold pentru cultură. Deci, ca să vă răspundem la întrebare, cine are un avantaj din publicarea excesivă a autorilor străini? Editura are un avantaj. Autorii români au vreun avantaj? Nu. E foarte simplu. Cred că am răspuns. Așteptăm în continuare întrebările dumneavoastră. Vă rugăm din nou să le puneți aici pe canalul nostru de YouTube, pentru că ar putea să fie mulți interesați și asta ar putea să genereze și niște discuții pe care le așteptăm cu mare interes. Spuneam la început că vă vom prezenta un text care ne-a parvenit la redacție, trimis de un domn, text preluat de pe pagina unei edituri, de pe pagina de web a unei edituri. Cunoaștem editura, am verificat textul, este autentic, așa că haideți să ne distrăm puțin. Am împărțit textul în două părți. Pe prima o vom citi, iar a doua parte va apărea și pe ecran aici lângă mine, pentru că e atât de confuză încât trebuie să îl vedeți și dumneavoastră, pentru că noi n-am înțeles absolut nimic din ce e acolo, dar probabil că cine știe e vina noastră. Haideți să citim prima parte.
Spune așa, autorul va primi cu 2 de i. Probabil v-ați prins. Deci primi cu 2 de i și vorbim de o editură aici. Da? Nu de un adolescent de clasa 9. Autorul va primi 3 exemplare gratuite dacă textele trimise sunt corectate și cu diacritice. În cazul textelor necorectate, autorul achită 100 lei și va primi 5 exemplare în loc de 3 exemplare. Deci dacă trimiți textul corectat, primești 3 exemplare. Dacă trimiți textul necorectat, corectura fiind treaba editurii, dacă trimiți textul necorectat, plătești 100 lei și primești 5 exemplare. Poate avem noi o problemă, dar suntem puțin confuzi legat de afirmațiile astea. Iar dacă vreți confuzie, stați să vedeți partea a doua a textului. Cum spuneam, vom citi partea a doua a textului, text care va apărea și aici lângă mine pe ecran. Haideți să ne distrăm puțin. Spune așa, autorul, întâi vom citi textul integral și după aceea vom începe să-i facem o vivisecție. Deci, autorul va primi cu titlul de drept de autor un comision de X% din valoarea de raft a cărții pentru cărțile vândute direct de editură într-un tiraj minim de 50 de exemplare și de o reducere de 30% din prețul afișat la raft pentru cărțile comandate la tiraj pornind de la 3 exemplare în sus, achitat anticipat la încheierea contractului. În cazul cărților ajunse în alte librării online, comisionul este de 1 leu pe carte. Pentru cărțile ajunse în librării tradiționale, comisioanele se negociază. Vreți să luăm o pauză? Să vă reveniți? Noi am avut nevoie. Ok. Haideți să o luăm pe rând. Vom face o defalcare a textului respectiv. Ok. O să încerc să mă abțin, dar mi-e foarte, foarte greu, să știți. Deci, bun, ok. Autorul va primi cu titlul de drept de autor un comision de X% din valoarea de raft a cărții. Dreptul de autor nu este comision. Dreptul de autor este legiferat. Existența sa e reglementată prin lege. Da? Nu e un comision. Comision e atunci când vinzi aspiratoare din ușă în ușă sau faci asigurări de viață pentru diversi speriați și primești un comision din valoarea vânzării respective. Da, în fine, față de ceea ce urmează, asta e aproape nimic. Pentru cărțile vândute direct de editură, cum adică direct de editură? Adică și indirect cum e? Ok. Într-un tiraj minim de 50 de exemplare. Aici lucrurile trebuie puțin discutate, pentru că deja intrăm dincolo de aspectul comic al situației, pentru că e comic, ce să mai vorbim. Da. Dincolo de aspectul comic al situației, intrăm într-o zonă imorală. Noi am mai întâlnit, există la ora asta pe internet, pe paginile de internet ale editurilor,
există această clauză, să-i spun așa, sau această afirmație, conform căreia dreptul de autor se plătește de la o anumită sumă în sus sau de la un anumit număr de cărți vândute. O să spunem doar atât. Frizează îndeaproape ilegalitatea și este profund imoral ca tu, ca editură, să condiționezi discreționar achitarea dreptului de autor de un tiraj vândut sau de cuantumul unei sume. Deci, cum spune românul, e prosteală pe față. Dreptul de autor trebuie plătit la intervalul stabilit în contract, fără niciun fel de discuție. Există situația, într-adevăr, în care, de pildă, o situație nefericită, în care, de pildă, o carte nu s-a vândut deloc în perioada respectivă sau s-au vândut 3 exemplare. Iar dreptul de autor totalizează undeva la, nu știu, câțiva lei. Opțiunea editurii este să ia legătura cu autorul și să îi ceară acordul pentru ca suma respectivă să fie reținută în contul său până când va expira al doilea termen. Dar asta nu este o practică ce poate fi pusă oficial în pagina editurii. Editorul trebuie să discute cu autorul și să-l întrebe, iar dacă autorul spune nu, vreau să-mi plătești dreptul de autor, editura e obligată să o facă. Nu are niciun fel de portițe prin care să scape de treaba asta. Opțiunea este exclusivă a autorului, nu a editurii. Și să-i reții autorului discreționar dreptul de autor doar pentru că nu s-a adunat suma pe care ai stabilit-o tu unilateral, se numește într-un fel. Nu o să-i spun cum se numește, pentru că n-aș vrea să folosesc termeni prea duri, dar aduce aminte de practicile băncilor, care îți țin banii tăi în cont, se folosesc de ei și de dobânda acumulată pentru a obține profit și tu ce primești din profitul ăsta? Nimic. Tu să zici mersi dacă editura, dacă banca nu zice vă rugăm să vă luați banii de aici că nu vă mai vrem client. E aceeași practică. Și sunt multe edituri care fac asta, să știți. Și noi le știm. Mai departe. Și de o reducere de 30% din prețul afișat la raft pentru cărțile comandate la tiraj pornind de la 3 exemplare în sus, achitat anticipat la încheierea contractului. Bineînțeles că achitat anticipat. Dar stați un pic. Tiraj pornind de la 30 de exemplare în sus, adică, deci, eu ca autor beneficiez de o reducere de 30% la ce? E nelămurită treaba aici. Tiraj pornind de la 3 exemplare în sus. Cum adică de la 3 exemplare în sus? Ce înseamnă tiraj de 3 exemplare? În condițiile în care la Biblioteca Națională se duc 8 exemplare. Deci dacă comand 2 exemplare, nu 3, nu mai beneficiez de reducere? Foarte trist. Așa. Achitat anticipat la încheierea contractului. Cum spuneam, bineînțeles că achitat anticipat, adică despre ce vorbim. Și acum, în cazul cărților ajunse în alte librării online, comisionul e de 1 leu pe carte. Care alte librării online? Pentru că întâmplător, editura respectivă pe care o cunoaștem nu are librărie online.
Comisionul e de 1 leu pe carte. Care comision? Deci, mă gândesc că se referă la comisionul prezentat ca drept de autor. Deci, dacă respectivele cărți ajung într-o librărie online, e impropriu spus, pentru că într-o librărie online nu ajunge nimic decât o poză și niște pixeli pe un ecran. Deci, dacă o carte e listată, să zicem, da, într-o librărie online, comisionul e de 1 leu pe carte. Deci, autorul nu mai primește dreptul de autor negociat prin contract, ci primește 1 leu pe carte. Poftim? Ok. Pentru cărțile ajunse în librării tradiționale, comisioanele se negociază. Care comisioane se negociază? Ce se negociază? Deci, tu spui la început că dreptul de autor e de X%, da? După aia spui că negociezi în librăriile tradiționale, ce însemna asta, nu știu, și că în librăriile online comisionul e de 1 leu pe carte și atunci tu din ce îi dai drept de autor omului ăluia? Cum îl dai? Pentru că dacă tu ai negociat un cuantum procentual, tu tocmai l-ai făcut praf, tocmai l-ai anulat în ceea ce ai spus mai jos. 1 leu pe carte în online, negociem pentru librăriile tradiționale. Ce înseamnă librării tradiționale totuși? Tradiționale? Adică sunt librării rustice cu modele populare sau funii de usturoi atârnate la uși. Ce înseamnă librării tradiționale? Sunt construite din bușteni? Au în față călușari care sar pe acolo și fac urât? Ce înseamnă librărie tradițională? Uh, da. Nu mai, cum să vă spun, nu mai încap comentarii aici, pentru că orice am comentat e de prisos. Uh, Lucru tragic, și chiar e tragic în toată aberația asta, este faptul că editura asta există. Este faptul că editura asta publică. Este faptul că editura asta scoate cărți în regimul ăsta. Deci, pe de o parte, condiționează plata dreptului de autor de un anumit tiraj și probabil de o anumită sumă. Am mai întâlnit sistemul ăsta și în alte locuri. Există edituri care fac asta, care spun vă plătim dreptul de autor doar dacă se adună suma de. Păi nu poți să faci asta, prietene, pentru că e ilegal și e imoral ce faci. Tu ai stabilit prin contract ceva. Da? Deci dacă vrei neapărat să faci ceva, ia legătura cu autorul și rezolvă cazul punctual. Dar nu transforma chestia asta într-o politică de firmă, pentru că este, cum spuneam, profund imoral. Și se numește într-un fel. Deci, pe de o parte, restricționează plata dreptului de autor și o restricționează unilateral. Pe de altă parte, face tabula rasa din dreptul de autor în condițiile în care îți dă 1 leu pe carte în online, în viguroasa distribuție online, asta apropo de ce discutam mai devreme, iar în librăriile tradiționale, știți, cu călușarii, da? Cu călușarii, îți lovesc microfonul. Așa, în librăriile tradiționale, comisioanele se negociază. Ce să mai negociezi? Deci ce e de negociat aici? Prietene, există o lege care reglementează existența dreptului de autor. Și cum spuneam, editura asta există. Feriți-vă de ea.
Bun. Și acum că am terminat, ne-am distrat, am râs, ne-am amuzat, haideți să ducem lucrurile pe un palier ceva mai serios. Vă vom prezenta un caz, cum spuneam și la începutul emisiunii, care vă va face o imagine despre faptul că vă aduceți aminte cei de vârsta noastră de serialul La Piovra, Caracatița, știți, cu comisarul Catani, idolul femeilor din vremea respectivă? La Piovra asta săraca e prezentă peste tot în România și domeniul literar nu putea să fie ocolit. Pe scurt, am primit la redacție înregistrarea unei convorbiri pe care o vom citi, pentru că normele deontologice ne împiedică să punem clipul audio. O vom citi, textul va apărea, transcriptul va apărea aici pe ecran lângă mine și nu vom folosi nume. Noi încă investigăm cazul respectiv și, după cum vă spuneam anterior, îl suspectăm că ar putea să ducă până inclusiv în zona penalului. Dar încă nu avem informațiile necesare și dovezile, însă le vom avea, pentru că lucrăm la el. Pentru că lumea se ferește să vorbească. Oamenilor le e frică să spună lucruri. Nouă nu ne e frică și noi o să le spunem pe față, indiferent de consecințe. Pentru că dacă în politică există mafie, dacă în, nu știu, în comerț există mafie, dacă în big business există mafie, măcar domeniul literar, domeniul cultural, să fie scutit de păduchelnița asta care s-a propagat în România la toate palierele activităților. Așa că vom începe prin a demasca unele lucruri și va fi interesant. Așa că vom citi acum transcriptul, cum spuneam, va apărea și aici pe ecran, urmând să facem câteva comentarii dacă vor mai fi necesare la final. Poate nu voi avea tot timpul intonația care trebuie, nu sunt actor de meserie, dar voi face tot posibilul să vă dați seama de continuitatea dialogului. Așadar, sună telefonul. Da. Bună dimineața. Bună neața. Așa spune înregistrarea. Ce faci tu, dragule? Probabil că omul era trezit din somn. Băi, sunt. Salut. Dați să trec pe pagina cealaltă. Băi, nu știu ce ți-am făcut, dar am văzut că m-ai blocat pe Facebook, mi-ai blocat telefonul, poate tu știi ceva și eu nu știu, ți-am greșit cu ceva? Nu mi-ai făcut nimica, dar obligație de serviciu. Adică te-ai certat cu prietenii mei. Adică și mi-au spus că ori cu ei, ori cu tine. Deci ți-a zis că... Deci nu, n-am nimic absolut cu tine, scuză-mă, chiar nu, n-ai ce să faci, n-ai mă ce să-mi faci. Păi nu, eu nu vreau să-ți fac nimic, Doamne ferește. Adică nu mi-ai făcut nimica, nu asta este, doar că asta e procedura în... Dar decis că tu nu trebuie să vorbești cu mine. Toți, nu numai el. Am înțeles. Nu te supăra, chiar nu am absolut nimic, Doamne ferește cu tine. Nu, dar nu știu ce ați avut voi pe acolo și mi-a zis, băi, ori cu ăla, ori cu noi. Am înțeles. Eu sunt amic cu ei de atâta vreme, chiar crede-mă, nu... Am înțeles. Băi, amiciția cu cineva e ok, dar nu vreau să... Doamne ferește, stai liniștit. Nu, vreau doar să știu.
Trebuie să înțelegi, asta e situația. Voiam doar să știu dacă ți-am făcut ceva. Nu, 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 nu. Nici vorbă, nici vorbă. Nici vorbă. Da, așa a venit ordinul. Păi ți-am spus. Problema e că în momentul în care ei ca grupare, regula este, domnule, ne dezicem cu totul și atunci eu, dacă am mai așa, după aia, eu am, interesele mele literare cu ei și astea știi și nu... Ca o paranteză, urmăriți coerența dialogului. Am înțeles. Nu am făcut-o numai cu tine, să știi. Am înțeles. Nu-mi place chestia asta, dar ori. Da, e ok. Nu-mi place, dar asta e regula. Dacă nu-ți convine, mi s-a zis, dacă nu-ți place așa, atunci încheiem colaborările și... Am înțeles. Ok, dragule, ce să zic? Nu, stai liniștit, nu am absolut nimic cu tine. Ce să zic? Voiam doar să credeam că ți-am făcut ceva și ți-am greșit și... Nu, chiar nu. Doar n-am stat ultima oară unul lângă celălalt. Da, de asta am glumit, nu știu ce, nu... De asta m-am și mirat. Da, în fine, dacă ăsta e ordinul, n-am ce să... Nu este un ordin. Mi se dă să aleg, deci nu e chestia de ordin. Nu mă poate nimeni obliga să... Nu e un ordin, doar nu suntem la armată. Știi, ori. Asta este regula grupului. Am înțeles. Îmi face plăcere măcar că sunt atât de important încât îți dă să alegi între mine și ei. Eu credeam că eram ultimul șurub de la roată. Dar dacă sunt atât de important încât va da de ales, e perfect. Adică puteam eu să aleg, că puteam să spun, băi, nu-mi convine chestia asta și nu știu ce, dar am înțeles. Ți-am zis, am micile mele interese literare cu ei și nu... Am înțeles. Bine, măi, dragule, păi atunci te îmbrățișez cu același drag ca înainte să fiu blocat și ne auzim. Sănătate! Lăsând la o parte comicul inerent al dialogului, sper că ați observat și coerența celui care se justifica. Ceva absolut deosebit. Sunt foarte multe situații de genul ăsta. Și, pornind un pic pe firul apei, am aflat câteva lucruri foarte interesante despre gruparea respectivă. Grupare care, nu-i așa, îl blochează pe un domn care este un autor, un poet. Îl blochează pentru că nu corespunde. Gruparea respectivă, desprinsă dintr-o organizație națională la care ar dori să adere scriitorii, gruparea respectivă, cum spuneam, e condusă de un domn care se folosește de o anumită influență pe care o are, se folosește de șantaj, se folosește de coerciție pentru a-și subordona membrii grupului în asemenea manieră încât au format aproape un mic clan acolo. Iar în interiorul clanului se petrec niște lucruri foarte interesante, care, după cum v-am spus la început, considerăm că pot ajunge inclusiv în domeniul penalului, dar așteptăm să obținem dovezile respective. Nu mai discutăm despre zona asta.
Însă vom sublinia faptul că literatura românească contemporană, ne referim la cea oficializată, da? La cea la care ar vrea un autor să adere, pentru că nu e așa, a adera la o organizație profesională înseamnă nu doar, mă rog, niște mici avantaje materiale, așa cum e și normal să fie, dar înseamnă și o oarecare răspândire înspre public. Ei bine, în situația din România nu e deloc așa. Nu poți să aderi decât dacă convingi pe cineva, nu poți să aderi decât dacă ai relații la un nivel care chiar să-ți confere respectul viitorilor colegi. Nu poți să aderi decât dacă ești dispus să faci compromisuri atât legate de morală, cât și legate de propriile concepții, iar condiția esențială pentru a adera la aceste structuri este supunerea absolută. Deci în momentul în care ai intrat acolo, tu nu mai existi ca autor. Tu ești o rotiță într-un mecanism și dacă rotița respectivă nu se mai învârte cum trebuie, este eliminată. Din păcate, orgoliul, setea de putere, setea de influență, setea de bani, la urma urmei, primează chiar și, sau mai ales în domeniul cultural, domeniu care ar trebui să fie scutit de asemenea, hai să le spunem, derapaje, ca să nu folosim un termen mult mai dur, care n-ar fi potrivit într-o emisiune ca a noastră. Ceea ce putem să vă spunem însă este că orgoliile sunt atât de mari încât scriitorii, într-un limbaj popular, își dau la joale unii altora doar pentru îndoielnică onoare de a-și vedea publicat un text în diverse reviste pe care nu le citesc decât cei din cercurile respective, care nu au niciun fel de influență în cariera lor literară, mă refer la cariera literară accesibilă publicului, dar se merge pe principiul atât de bine cunoscut în România: dacă eu nu pot să fac ceva, nu te las nici pe tine să faci. Și atunci spuneți-mi și mie, unde e cultura aici? Faptul că indivizii ăștia, și eu pot să vă spun un lucru și vi-l spun cu certitudine, dacă aduni din zona respectivă de care am discutat până acum, dacă aduni 100 de oameni care au influență într-o sală și începi să-i numeri, la acei 100 de oameni vei vedea 80 de edituri. De ce? Pentru că aproape fiecare din ei are câte o editură care nu beneficiază de niciuna din facilitățile specifice unei edituri. Deci e o editură cu un om, e o editură probabil cu un laptop de pe vremea lui Decebal, dar ei își publică cărțile între ei. Ei își scriu între ei recenzii. De ce fac asta? Pentru a-și justifica prezența într-un loc în care prezența lor nu e necesară. Pentru a justifica avantajele materiale pe care le obțin și, de asemenea, pentru a împiedica pe alții să acceadă pe bună dreptate în locul respectiv. De ce? Pentru că în România morala este: dacă nu aparții unei mafii, atunci nu aparții nimănui. Ați auzit ce spunea domnul acela în
conversația al cărei transcript l-am citit. Am micile mele interese literare cu ei. Iar continuarea pe care o dăm noi este: am micile mele interese literare cu ei și pentru satisfacerea cărora sunt hotărât să renunț la prietenii, sunt hotărât să renunț la cunoștințe, sunt hotărât să renunț la morală, sunt hotărât să renunț la tot ceea ce mă definește ca autor, doar pentru a-mi vedea, nu-i așa, micile mele interese literare publicate. Și adăugăm noi aici: dacă pot să obțin și o recenzie favorabilă de la cineva, e cu atât mai bine. De ce? De ce spun asta? Pentru că ei scriu recenzii între ei. Dacă tu, outsider, ai nevoie de o recenzie pentru cartea pe care ai publicat-o, trebuie să o plătești. Deci, te duci la persoana respectivă, persoană cu influență, nu-i așa, în grupul sau organizația respectivă și îi spui: bună ziua, să trăiți, am nevoie de o recenzie. Și el o să spună: te costă atât. Acum nu vă spărați, aia ce recenzie mai e? Pentru că dacă eu te plătesc pe tine și tu scrii rău despre cartea mea, păi vin și te caut. Vin și te caut și o să fie rău. Pentru că tocmai ți-am plătit. Cum adică scrii rău despre cartea mea? Nu. Și atunci toate cărțile sunt, nu-i așa, dintr-o anumită sferă, toate cărțile sunt bune. Toate cărțile sunt perfecte. Iar autorii care sunt în afara sistemului și vor să publice și speră într-o recunoaștere din partea sistemului, sunt deziluzionați și dezamăgiți total. Pentru că, așa cum spuneam, nu ești de-al nostru, ești împotriva noastră. Și întrebarea se pune: la ce ești dispus să renunți ca să fii de-al nostru? E foarte adevărat că dispute între scriitori au existat întotdeauna. Să nu uităm de Maiorescu, să nu uităm de Călinescu, să nu uităm de Păstorel Teodoreanu, să nu uităm de Sadoveanu. Întotdeauna au existat anumite clinciuri între ei și era normal să fie. Dar erau concretizate la vremea respectivă într-o manieră elegantă, am putea spune. Da? Păstorel Teodoreanu scria epigrame, unele extrem de veninoase, dar care erau privite cu un amuzament chiar de către cei cărora le erau adresate. Exista o anumită eleganță în cercurile de scriitori. Da, se contraziceau, dar nimeni nu depășea limita mahalalei. Nimeni nu depășea limita bunului simț pentru a intra în zona interlopă. Era fiecare conștient de propria valoare și dacă se înțepau între ei în diverse situații, o făceau cu eleganța omului de cultură, care, din păcate, în România a dispărut la ora actuală. Eleganța omului de cultură nu mai există, în schimb există urletul, bâta în cap, piedica pusă pe scări, denigrarea, desconsiderarea, excluderea, blocarea și tot ceea ce mai ține de fenomenul ăsta care a dus literatura românească contemporană într-un abis din care nu știu dacă e posibil să-și mai revină vreodată. Îmi veți permite în încheiere să vă povestesc o întâmplare pe care a scris-o Nichita Stănescu într-una din cărțile lui
Nikita Stănescu, tânăr fiind, a fost adus de Geo Bogza lângă patul în care murea Tudor Arghezi. Iar Nikita i-a luat mâna lui Tudor Arghezi și a sărutat-o. Bineînțeles, a fost acuzat, înjurat de confrații lui scriitori că e un lingău, că e un slugoi, că pupă mâna mărimilor. Dar Nikita povestește într-una din cărțile lui întâmplarea respectivă și spune așa: când potrivesc câte un cuvânt sau rostesc cu gura câte o frază în omenia artei, mă întorc și zic, e gura care a sărutat mâna lui Arghezi, e Arghezi cel care, fiind copil, l-a văzut cu ochii săi căprui pe Eminescu. Nu cred că există multe fraze mai profunde decât ceea ce a scris Nikita. Pentru generația tânără, care probabil nu prea știe cine e Eminescu, nu o să spun asta, nu, chiar nu voi spune asta, dar e de ajuns să vă spun că Eminescu a dat numele său unui festival de poezie în care a luat premiu o poezie pornografică scrisă de o doamnă Este o poezie pornografică. Da? Folosește cuvintele cu P. Iar Eminescu a dat numele său, fără să vrea asta, festivalului respectiv. Și atunci despre ce mai discutăm aici? Despre care cultură mai discutăm? Aș vrea să vă citesc poezia respectivă, dar nu pot să fac asta, deși ea este publicată. Căutați însă pe internet și o să vedeți despre ce vorbim. Și atunci ne mai mirăm că, de fapt, literatura contemporană în România este un domeniu rezervat zonei aproape interlope. Este un domeniu rezervat celor cu pile. Este un domeniu rezervat celor cu bani mulți. Este un domeniu rezervat celor care au în spate grupuri de influență. Și este rezervat, nu-i așa, plagiatorilor și eternilor și fără de speranță candidați la Premiul Nobel pentru literatură. Suntem Siono, sunt Radu Prodan, stați cu ochii pe noi.